Hei, înainte de a începe, nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi episoade de pe canal. Salutare și bine ați venit la un nou episod din Last Day on Earth. Băi, în episodul trecut vroiam noi să mergem în explorarea acelui rover, dacă vă mai amintiți. Era un event deschis și ne-am pregătit aici cât de cât cu, avem un pansament, avem două arme, plus acest scut pe care l-am găsit în peștera ursului, cred, dacă nu mă înșel. Și hai să dăm o fugă până la eventul ăsta din dreapta hărții. Da, era un rover care s-a accidentat și mergem să-l lutăm. Da, sper să găsim chestii interesante acolo. Până acum, nu știu, nimic foarte wow. Chestii foarte comune pe care nu le mai găsim în baza noastră. Am curățat tot de acolo. Dar sper eu să dăm și ideea de peste alte lucruri. Gen arme mai bune sau armuri, nu știu, poate să deblocăm alte chestii. Dar începem să luăm și resursele astea de fibră. Și sunt zombii din aceia mai agresivi. Să vedem ce are ăsta pe el, funie. Ok, deja ajungem la prima chestie pe care o putem luta. Hai să vedem. De fapt, ăsta e roverul cel mare. Ăsta ar trebui să aibă o grămadă de chestii. Băi, și are cât de cât. Să nu ne plângem. Wow, văd aici un cadavru. Acum, avea o grămadă de medical kit. Hai să vedem și în cutia asta. Avem apă. Bă, hai să o luăm. Ok. Hai că am mai atras un zombie aici după noi. Bă, și ne-ar mai trebui ceva mâncare ca să mai câștigăm un pic din viață. Ok. Hai să vedem. Ăsta e deschis. Ok, e deschis. Mai e ceva în zona asta. Băi, trebuie să ne facem dușul ăla neapărat. De mereu mi-apar mesajele astea cu un duș e necesar. Pentru că, wow, mamă, câte chestii ca lumea. Să vedem la ce renunțăm. Semințele alea sunt foarte comune. Bă, până la urmă și apa, hai să o bem. Și ne luăm conservele. Mult mai useful. Aia, inventory is full. Ok. Hai să ne... Din nou funie. Păi și avem aici un cadavru. Ok. Codul de acces în bunkerul Alpha este 72925. Ok, și unde e bunkerul? Nu mai avem spațiu. Da, era utilă chestia aia. Dar poate o să mâncăm chestii, nu știu. Hai să vedem aici ce găsim. Medical kit, doar atât.
Opa. Tunul toxic. Și are un stick. What the fuck? Ok, hai să mâncăm conservele astea. Când dau și un medical kit. Și totuși trebuie să renunțăm la ceva. Ok, hai să ne... Uite, o să luăm asta cu movement speed. Creștem viteza de mișcare. S-au mai deblocat și chestii pe aici pe care le putem face. Excelent. Excelent. Ok, hai să vedem. Tot mai avem nevoie de un spațiu. Probabil o să-i facem loc la mâncare. Medical kit n-avem nevoie momentan. Băi, vreau să iau stick-ul ăla. S-ar putea să fie chestii bune pe el. Ok, hai să mai găsim un zombie. Pune una alta. Mamă, câte chestii are tipul ăsta. Chestii care ne trebuie. Un deget de om. What the fuck? Băi, și e mult de lutat aici. Putem cu un bagaj. Cred că mai facem o tură, sincer să fiu. Ok, apă. Apa o bem. Bun, hai să aruncăm conserva. Ce mai avea tipul ăsta? Un cupon. Un card de armată. A fost soldat. Soldier. A fost soldat. Da, de fapt, astea sunt camioane militare. Uite și aici un fel de robot. Asta parcă îl lutasem, dacă nu mă înșel. Aba nu, mamă. Holy fuck, câte chestii mișto. Băi, hai să ne... Hai să ne întoarcem la bază și revenim. Da, pentru că sunt o grămadă de chestii pe care nu vreau să le las aici. Inclusiv stick-ul ăsta. Cred că ne va fi de folos la un moment dat. Iar conserve, hai să le mâncăm. Sau nici nu știu. Da, uite, mai sunt aici niște chestii interesante. Putea să aruncăm arma, dar tot ne rămâne un singur spațiu în inventory. Nici nu știu ce să zic, dar eu cred că mai merită să dăm o tură pe aici. Hai să ne întoarcem la bază și revenim. A, chestia e că nu mai avem energie de aia prea multă. Să vedem cât ne costă un drum până acasă. Ne costă destul de mult. 30 de energie. Ok, hai să ne întoarcem la bază. Da, probabil nu voi mai reveni acolo. Deși 53 de minute, s-ar putea să avem timp. Hai să intrăm aici momentan. Bun. Hai întâi să vedem pe la motocicletă dacă putem să mai completăm chestii. Băi, din ce văd așa, la prima vedere, nu prea. În schimb aici putem să punem sârma și avem complet. Altceva nu avem. Băi, uite, ăsta puteam să-l folosesc, am venit cu el degeaba.
puteam să-l folosesc de acolo și nu mă mai căram cu el până aici. Hai să vedem aici. Uite, arcul ăsta. Iron plate, lentilă. Avem bec. Chestia asta ce e? E o bucată de oțel. Să punem aici. Băi, banda și chestiile alea parcă le aveam aici. Ok. Și funia putem să o lăsăm. Uite, șuruburile astea sunt utile și ele. Cred că și cuie mai erau. Hai să vedem. Să las și materialul ăsta. Și medical kit-ul mare. Ok. Păi pe aici prin inbox nu mai avem nimic. Ok, ne-am mai luat niște chestii. Hai să vedem, mai lăsăm din ele. De fapt, carnea cred că o să o mănânc o bucată. Ho, ho, ho. Un semn de stop. Un semn de astea sarme, oricum, le luăm la noi. Medical kit, în schimb, cred că aș lăsa jumate aici. Hai să lăsăm o jumătate din medical kit, dacă avem spațiu. Dar trebuie să avem. Da, uite, o să las aici jumate din medical kit. Restul le luăm, că sunt arme, o să se distrugă dintre ele, o bună parte. Și ok, bun. Hai să mergem din nou la camioanele alea de armată. Ok, unde erau? Cred că aici. Sau astea saltele. Băi, astea sunt altele din ce văd. Alea erau aici cu siguranță. Bun, am ajuns înapoi la camioane. Hai să vedem ce găsim. Ok, asta le-am luat deja. Mai erau niște chestii de luat. Asta ne dă bunkerul, codul de acces. Ok, uite, mai sunt chestiile astea. Asta e o armă. Ho, ho. Mamă! Oala! Oh, băi, nu pot să cred. Mamă, câți zombi au venit acolo. Cred că a fost o capcană chestia, nu știu exact. Dar fix după ce am ridicat-o ne-au atacat. Băi, ne întoarcem direct. Ne întoarcem neapărat pentru că vreau să ne recuperăm toate chestiile alea. Avem o grămadă de chestii bune acolo. Și nu vreau să rămân fără ele. Bun.
Am ajuns din nou aici. Să vedem, suntem în partea de jos, stânga jos a hărții. Hai să ne găsim cadavru. Să ne luăm înapoi toate itemele. Ok, să le punem pe noi. Da, mă, probabil că arma asta n-are. Nu are armură, nu are armament, cum se zice, gloanțe. Ok, hai să vedem. Asta o lutasem parcă. Băi, probabil și din cauza că nu știți, nu ne facem duș, cum zice el mereu, că holy fuck, băi, cât sunt. No, nu avem nicio șansă. Băi, clar trebuie să. Trebuie să plecăm, că sunt prea mulți. Deși avem un medical kit-ul ăla. Și putem să ne mai luptăm cu ei. Băi, dați foarte mulți, frate. Foarte, foarte mulți. Nu știu, poate reușim să fugim acolo sus, să mai lutăm chestii. Dar cu siguranță nu știu ce șanse avem să. Hai că am luat stick-ul. Uite, și tipul ăsta mai avea ceva. Da, bun. Da, că scăpăm de grăsan. Scăpăm de grăsan nu mai așa imposibil. Totuși, nu știu, să ne luptăm cu ei. Wow! Damn it! Băi, nu mă așteptam la asta. Da, ne întoarcem înapoi. Clar, nu lăsăm toate chestiile alea acolo. Nu după cât am muncit pentru ele. Dar faza nasoală e că acum ne-a rămas corpul undeva în centru. Și până ajungem noi acolo, nu știu, trebuie să evităm foarte bine acei zombi. Ok, hai să mergem. Băi, nu mai avem energie. Dar poate totuși găsim pe aici pe undeva să. Na, ok, o să plătesc bănuții ăștia. Ok, hai să vedem. Băi, sper să reușesc să-mi recuperez chestiile. Ar fi păcat pentru că. Mamă, și ei sunt aici cu toții.
Da, și sunt foarte mulți. Foarte, foarte mulți. Încerc să-i atrag după mine undeva. Bun, unde e cadavru? Aici e. Take all. Take all. Keep. Keep. Bun. Da, băi, nu mai are rost să... Să încercăm. Să ne luptăm cu ei. Totuși, parcă... Da, oricum, nu cred că mai... mai avem unde să băgăm alte chestii. Da, eu zic să ne mulțumim cu ce avem și să... Să ne întoarcem. Uite, oricum am pierdut... Vesta și hainele pe care le aveam pe noi. Bun. Da, hai să ne întoarcem la bază. Ducem ce am reușit să strângem și asta e. Ne mulțumim și cu astea. Putea fi mult mai rău. Ok, hai să ne ducem repede la bază. Da, uite, mai e și chestia asta aici. Cu butoaie radioactive sau ce văd eu acolo. Hai să intrăm în bază. Băi, și cred că mai fac o fermă de aia de morcovi. O plantație. Pentru că se fac destul de greu și... De multe ori, adică ați văzut, am rămas fără hrană și e nasol. Suntem blocați, practic. Hai să vedem. Băi, ceva pe aici de completat nu văd. Și probabil că nici aici, din ce mi-amintesc. Da. Ok, hai să băgăm aici la frigider chestiile de... Haleală, gen mâncarea asta. De fapt, asta o putem mânca. Ocupă degeaba spațiu. Altceva, nici nu știu ce să las aici. Uite, o să las arma asta, să o avem la îndemână când vrem să plecăm. O să las și pasta. Și probabil vom mai face o cutie pentru celelalte chestii. Da, pentru că fac că nu avem loc. Uite, o bucată de aluminiu. Avem lanterna, mai avem cardul ăla de armată. Și parcă mai aveam unul aici. Sau nu? Ok, bun. Da, mai facem aici un box. Hai să vedem de ce avem nevoie de iarbă de asta și... De lemn. Avem lemn aici. Și iarba este aici. Ok. Cred că o să facem chiar două. Una. Două. Pe prima o punem aici. Băi, în asta vreau să pun tot niște minereuri, chestii de genul. Și o să mai facem una aici. În care o să pun... Trebuie să punem așa. În care o să pun... chestii mai... Uite cardurile astea, o să pun tot ce e card, inclusiv stick-ul, bucata de aluminiu n-aș pune-o, bă, degetul ăsta nici nu știu, hai să pun și pe tot aici, deși e dubios. Ok, mai aveam niște iarbă de asta rămasă. Da. Și mai lanterna cu bucata de aluminiu. Le-aș pune oarecum aici, dar fii atent, o să iau chestiile astea și le pun la metale.
De la antenă aveam deja aici. Asta e un fel de scule, să zicem așa. Ok. Da, și ultimul cufăr îl fac pentru metale. Ok, bun. Și zic că e ok așa. Începem cu aurul. Ok. Băi, și am zis că mai facem un teren de ăsta arabil sau cultivabil. De ce avem nevoie? Lemn și din nou planta asta. Ok, cât lemn era nevoie? 5 bucăți. Ok, hai să mai luăm de aici. Ne craftăm grădina. Da, putem să lăsăm lemnele la loc. Să las și planta. Ok, și hai să mai luăm din semințele astea de aici. O să le pun pe toate dacă ne permite. Ia să vedem. Punem aici 8. Hai să-l construim și pe ăsta. Da, o să-l pun chiar lângă. Ok, close. Și mai punem aici încă 20. Bun. Uite, mai avem și aici ceva haleală. Aici avem apa. Și băi, cam asta e. A, deja s-au deblocat chestiile astea. Inclusiv garajul, pentru care uite câte chestii ne trebuie. Dar scutul și cu pantalonii sunt super utili. De fapt, toată încălțămintea. Uite, capcane pentru zombie. Da, și când vom debloca ăsta va fi super bine. Putem să ne ducem la luptă fără griji. Ok. Cămașa se face din chestia din care se face și bandajul. Na, nu știu ce să zic. Bun. Băi, cam atât cu episodul de azi. Eu sper că v-a plăcut. Everything changes.